Vineri de la ora 16:30 la Brad se va disputa meciul amical dintre formația locală Aurul, ultima clasată în seria 7 din Liga 3 de fotbal, și Corvinul Hunedoara, liderul din seria 9, care are mari șanse de a promova în eșalonul superior. Cele două echipe s-au întâlnit și la sfârșitul săptămânii trecute la Hunedoara, când victoria a revenit Corvinului cu scorul de 2-0. Acesta este ultimul meci de pregătire pentru ambele echipe înainte de reluarea Ligii a 3-a, programată pentru sfârșitul săptămânii viitoare, cu mențiunea că, între cele două jocuri cu Corvinul, Aurul a mai disputat un amical acasă cu Viitorul Șoimuș, echipă de U19, și câștigat de Brădeni cu 5-0. Un ultim meci amical înainte de reluarea competiției oficiale va susține și CSM Deva, a doua clasată din seria 7-a. După ce în weekendul trecut CSM a trecut pe teren propriu de Inter Sibiu cu 4-2, Devenii vor juca sâmbătă de la ora 10 tot acasă cu altă divizionare a patra, CSI-Neu, liderul campionatului județean Arad. În meciul cu Ineul, Ștefan Nanu, antrenorul celor de la CSM Deva, intenționează să folosească mai mulți jucători tineri în contextul în care se dorește, la nivelul clubului, înființarea unei academii juvenile. În plus, Fane Nanu își dorește să aibă în lotul cu care își propune promovarea în divizia secundă cât mai mulți localnici. Ar fi păcat să nu facem o academie, pentru că primăria și autoritățile care ne oferă toate condițiile de a putea face performanța. Și am și spus-o acum la 3 ani de zile când am avut discuții cu domnul primar. În momentul când am venit, mi-am dorit foarte mult să mergem pe acest centru de juniori, pe jucători locali. De dovadă că și în acest an, în competiția la Liga 3, am toți juniorii care sunt la echipa noastră, sunt numai din cadrul centrului. Pentru că n-am mai vrut să aduc jucători juniori de afară, și jucători de afară să-i aducem că necesită niște cheltuieli. Drept dovadă, în acest an am avut cel puțin 13-14 jucători locali și restul i-am adus de afară, pentru că ușor vreau ca să facem totul pe plan local cu jucători din această zonă. Cealaltă echipă hunedoreană din seria 7, Jiul Petroșani, aflată pe locul 6 în clasament, după ce a jucat weekendul trecut la Metalurgistul Cugir, o altă echipă din eșalonul terț, și a pierdut cu 3-1, va disputa primul său meci de pregătire pe teren propriu din intersezon cu aceeași formație din Alba, partida urmând a se disputa vineri de la ora 12. Jiul va mai juca un amical înainte de începerea campionatului, sâmbătă de la ora 13 la Petroșani cu Obilis în Martinu Sârbesc, echipă din Liga 4 Timiș.